Tristețea. 5 sfaturi practice pentru a depăși emoțiile negative. Bun venit la acest video, în care vom discuta despre tristețe, un sentiment care ne poate afecta pe toți în moduri diferite și cum putem depăși această emoție negativă. În timp ce tristețea poate fi o parte normală a vieții, aceasta poate deveni copleșitoare și poate avea un efect negativ asupra bunăstării noastre dacă nu luăm măsuri pentru a o aborda. Dar este important să înțelegem că tristețea este o parte normală a vieții și poate fi o experiență de învățare. În acest videoclip, vom explora 5 sfaturi practice pentru a depăși emoțiile negative și a ne întoarce la o stare de echilibru și fericire. Sfatul numărul 1 este să acceptăm tristețea. Este important să ne amintim că tristețea este o emoție naturală, iar a o accepta înseamnă a înțelege că este în regulă să ne simțim așa. Nu trebuie să ne judecăm sau să ne simțim vinovați pentru că suntem triști. Acceptarea tristeții ne permite să începem procesul de vindecare. Cultivați conștientizarea de sine și identificați-vă declanșatorii. Conștientizarea de sine ne ajută să ne înțelegem propriile gânduri, sentimente și comportamente, precum și modul în care interacționăm cu lumea din jurul nostru. Identificarea declanșatorilor este un pas important în cultivarea conștientizării de sine și ne ajută să învățăm cum să le gestionăm eficient și să le prevenim să ne afecteze negativ viața. Al doilea sfat este să ne exprimăm emoțiile. Împărtășind sentimentele noastre cu alții, putem găsi sprijin și susținere, în timp ce ne și descărcăm emoțiile negative. Vorbește cu prietenii sau familia despre ce te face să te simți trist și nu te teme să împărtășești gândurile și sentimentele tale. Conectați-vă cu oamenii și căutați sprijin atunci când este necesar. Conectarea cu oamenii și căutarea sprijinului atunci când este nevoie este o parte esențială a vieții. A cere ajutor nu este un semn de slăbiciune, este un semn de putere. Arată că îți recunoști propriile limitări și că ești dispus să ceri asistență atunci când este nevoie. Sfatul numărul 3 este să ne luăm timp pentru noi înșine. De multe ori, tristețea ne poate face să ne simțim împovărați. Este important să ne oferim răgaz și să ne îngrijim de noi înșine, acordându-ne timp pentru a fi conștienți de propria stare fizică. Poate însemna să petrecem timp în natură, să ne bucurăm de o baie fierbinte sau să medităm. Al patrulea sfat este să ne concentrăm pe lucrurile pozitive din viața noastră. Tristețea poate face ca totul să pară întunecat și fără speranță, dar trebuie să ne amintim că avem și aspecte pozitive în viața noastră. Scrie o listă cu lucrurile pentru care ești recunoscător și încearcă să te concentrezi pe acele lucruri, în loc să te lași biruit de tristețe. Ultimul sfat este să ne implicăm în activități care ne aduc bucurie. Când suntem triști, poate fi dificil să ne motivăm să facem lucrurile care ne plac, dar acestea sunt de fapt cele care ne pot ajuta să ne simțim mai bine. Găsește o activitate care te face fericit, fie că este vorba de a citi o carte bună, de a petrece timp cu prietenii sau de a face exerciții fizice. În concluzie, tristețea nu este ceva de care trebuie să ne temem. Este o emoție naturală și o parte a vieții. Înțelegând și acceptând tristețea, putem învăța să depășim emoțiile negative și să ne întoarcem la starea noastră de echilibru și fericire. Amintește-ți să fii de acord cu tristețea, să împărtășești emoțiile tale, să-ți oferi timp și îngrijire, să te concentrezi pe aspectele pozitive și să te implici în activități care îți aduc bucurie. Așadar, există multe strategii și tehnici pe care le putem folosi pentru a depăși tristețea și a ne recăpăta starea de bine. De la cultivarea conștientizării de sine și a recunoștinței, până la conectarea cu oamenii și implicarea în activități care ne aduc bucurie, putem învăța cum să facem față tristeții și să găsim din nou un scop în viață. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul de notificări, să fii la curent cu materiale noi. Mulțumesc pentru vizionare!